Bună ziua, prieteni! Construcția mea merge mai departe, ia ca la ce am ajuns eu. Asta este cărămidă pentru sobă, ia ca și altfel cărămidă. Ia ca cum e construcția mea, sunt și situația am ajuns eu. Ia ca așa merge lucrările de construcție. Aici meșteri, am început să-mi fac o sobă. Și iată cum arată soba. Începutul, pe părerea mea, să fie o sobă foarte frumoasă, așa cred eu. O vedem mai departe. Iar ca începutul, cam așa, ușa a fost pusă azi. Iar ca soba din partea asta, e cam mititică, dar cred că așa și e cald. Ia că așa arată soba. Începutul sobii. Ușa, reșotca. Ia că cum arată dintr-o parte. Ia așa. Ia că început, uitați cum fac meștri sobile. Cam așa ceva. Și încăperea, uitați-vă cum merge încăperea. Lucrările de construcție. Iată acoperișul l-am pus. Ia că așa arată coprișul până când începutul. Ia că coprișul cum arată și de mâine mă apuc de să astup gaurile și ele care se vede lumină. Ia că acolo trebuie să pun penoplast, cărămidă ceva. Am să vedem ce se aprinde mai. Și acum filmez cum merg lucrările de construcție, dar la sfârșit am să arăt cum s-a primit tot construcția mea. Și am să arăt tot și a ieșit din construcția mea. Sfârșitul. Dar pe parcurs am să arăt cum merg lucrările. Aici sunt meșteri care fac soba. Au două zile de când lucrează. Cine bate mai mult pe colo? Pentru că nu-i păcat, pula mea, blea, dacă n-ai pe cine, caroce, ții pe cine este, vorba și aia, știi? A să ținem și a să ne bucurăm pentru dânsul, nu? Așa e, pula calului, blea. Dar el vrea, pacotul, să aibă numai o echipă favorită, de atâta el vrea să fie cu rușii în continuare. Eu mă gândesc, totuși, oamenii, blea, oamenii și femeile, am avut în vedere, bărbații, până la urmă, scapabil de chestii imprevizibile, blea, și ieșit din comun de răsunătoare atunci când vine vorba despre... Bună ziua, prieteni! După cum am făcut și alte rolici, am povestit despre construcția mea. Iată cum merge construcția la timpul de față. Lucrul merge în toi și vreau să vă mai arăt ce sobă am construit eu. Iată, uitați-vă ce sobă am făcut eu și carnea. Iată cum arată sobă. Aici e hodiacul. Ieri a fost terminată. Hodiacul iasă deasupra, ia că așa s-a primit sobă. Micuță, dar interesant. Iată așa e sobă.
Яд кумарата димфаци. Субица ностра. Яка есть уша. Яка еще уши бунишуары супримит. Соба аста фос факута дdouă персоане. I-am găsit noi din de alt raion. Iată cu ușa arăt mai ușa închisă. Iată cum arată ușa închisă, ușa în svedeți. Se închide foarte bine. Iată că se închide foarte frumos. Iată așa arată ușile. Iată ce ușuliță, uitați. Mâine am de gând să fac acoperișul aici. Hugeacul ies undeva la 40 cm deasupra. Soba e mică, dar sper că se dă căldură. Am să vedem cum lucrează la iarna. Acum încă nu putem noi să aflăm care e situația. Este aici hugeacul. După cum am spus în videorolicile mai vechi, construcția merge întoi la mine. Iată podul. Acoperișul e făcut. Aici am de gând să pun minvată. Iată, ieri am făcut o fereastră, adică am tăiat să fie mai mare fereastră. Am dat comandă de ferestre, termopan. Azi aștept un meșter să-mi fac podul cu gipsocarton. Iar acum s-a primit construcția până a pune gipsocartonul. Cam așa să arăte ea. Așteptăm meșterul să vedem ce a spui meșterul. Deci sunt pregătiți pentru alte lucrări. Iar aici am făcut, am luat teracota, am spun penoplast și gipsocarton. Soba, după cum am spus, este gata. Soba arată foarte frumos. Iar așa soba. Cum am spus și mai înainte în rolicile, încerca la iarnă să facem foc, să vedem. Este hugeacul, merge sus. Azi trebuie să mai fac niște lucrări, spun acolo niște ciment, să stup la hugeac. Fereastra s-a plinit cam undeva la 50 metri și ceva.